zăpadă! Cum e zăpadă, Blisky meu! Ia zi, mami! Ia zi! Ia zi! Uite-te la mama! Ia! Blisky! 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 Ia zi, mami, tu! Ia uite, mă, băiatul meu pufos! Hai! Ce vrei, mami? Vrei zăpadă? Vrei la zăpadă tu? Aoleu! Șobolanule! De ce ai stricat omul de zăpadă? Ai? Periculosule! Ah! E mult! E mult! Nu. Nu. Hai, Blusky, ce vrei, mami? Ce vrei? Nu la electricitate. N-ai voie acolo, mami.